Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vom juca Call of Duty. Am mai jucat și aseară, acum jucăm și azi cu un nou coleg, Iulian. Bună ziua, abonații lui Mădălin 10. Hai, Iulian. Hai, dă start. Eu am dat start. Am mai jucat și ieri, am făcut de 2 win. Acum să sper că mai facem. Facem. Dacă se aude că beau ceva, beau cafea. În fiecare dată când mă trezesc, îmi beau cafea. Indiferent ce oră. Colegul ăsta al nostru, Iulian, mai a jucat și Free Fire. A trebuit să știi mai bine, să joacă ca mine, că eu nu prea joc Battle Royale, joc numai multiplayer. Așa. Ce ți-ai pus acolo ca să ai meci? Ce am avut și ieri. Suntem în avion, nu te arăt eu. Da? Mhm. Dar vorbești puțin mai tare. Ai emoții de înregistrarea asta care fac? Da, nu vorbește că... Da, rușinat. Să mergem să vă arătăm elicopterul. Da, să vedeți și voi elicopterul. Dacă unul dintre voi care se uită deja la live și joacă, poate să intre ziua de la 12 până la 2 cu noi și mai facem și videoclipuri. Ok. PowerPoint. Ce spui? Unde să mergem? Am pus punctul unde să mergem. Ok. Hai. Mi-a sărit, mă. Hai să vedem. Da, băieți, aici două elicoptere. Jos. Până la unul câte fiecare, că vreau să testez și eu cum merge elicopterul la calculator. N-am făcut niciodată. Pe telefon, știu cum e la calculator, abar n-a merge. Avem aici două elicoptere pregătite deja. E, da? E decolare? Ne luăm. Plecăm, băieți. Ia, ia să încearcă. Pistol, volante, vestă de tren. Dar nu găsim apă. Play la mine. E lângă mine, vine. Vine acum, mă duc spre el. E la pământ. Le-au tațil.
Încă unul. Le-ai omorât tu? E nevoie de ajutor? Da. E la mine. Dracu e bine, am Păi și am tot un kill. Using Am first un aid kilogram kit deja. now. Am zis să spune, avem un kilogram deja. câte kill-uri ai, Mădălin? 1. La egal. Hai să luăm un elicopter fiecare să mergem. Stai să văd și eu cum e. Nu pleca încă. Stai așa să văd. Bă, am plecat deja. The revived flight will arrive in 1 minute. Suntem și ce Gata, știu. Jos, ok, gata, știu să controlez. Haide mă, mergem. Hai la casă, las. Uite aici la casă. Asta două. Unde mă? Chip terminal is almost ready. Ce mă? A, vezi să sărim, am înțeles. Dar poți să sar direct, dacă vrei. Hai să sări la o înălțime mare. Vino pe mine. Ții de aici. The safe zone is collapsing. Miau. Am sărit. Airdrop has been delivered. The Mâna airdrop is acasă. coming. Spune că mai e cineva pe aici. Trebuie să fac... Dacă îi vorbești și mai tare, că de-abia te aud eu. Nu știu dacă se aude și bine. Hai, urcă. Așa. De-te mai jos. Aolo. Mai jos. Nu mi-arată. Mai jos, nu sus. Ce sunt jos, mă? Uite, player, player, player. Engaging the enemies. Oho, la mine s-a pus. Revived flight will arrive in 1 minute. Scop de bani. Bă, vrem scop de 3 uite, player, player. Been hit. Prietene, ăla. Enemy down. Lasă să ne uităm la el. Da, lasă. Loading. E prea urât. Dă-i tu fatal. Ăla. A, acaul. E bine. Vreau eu. Ai, mă, de ce la tu acaul? De șmecher. Și la șmecheria ta. Am o turcă de aici. Stai să încarc și eu, mă. Mai vine unul cu elicopterul. Hai sus. Stai așa, haide. Airdrop has been delivered. Acum vreți să vă arătăm unde ne urcăm. Sărim? Sau, a, nu. Doar mă scrie. Pentru Mădălin acum unde ne urcăm. Ia, mă, unde urcăm. Te-ai mai jucat după ce am ieșit eu, nu? Ce? Te-ai mai jucat după ce am ieșit eu? Da. A, păi da, recunoști așa bine mapa. Că de-abia de ieri l-ai instalat și tu.
revived flight will arrive in 1 minute. Dă-te jos acum repede. Ce? M-am omorât. I'm down. Dă-te jos, sări de acolo. Bă... Aoleu, ce-mi face mie Iulian? Hai, vine ajută-mi viața repede. Mor. Hai repede, mă. Mă, ce... Haide. Asta am vrut să fac. Și era al naibii. Nu mai vreau pe tine. Să le arăt la... Using adrenaline shot now. Uite aici, player. Să-ți dau și-o viață, că n-am mult. Așa. Engaging the enemies. Gata. Am 3 kill-uri. Reloading. Să vedem ce are chiar tu. Hai și în zonă. E 60, e 4, dacă vrei. Hai că am motocicleta. Vino încoa. Stă așa, bă. The airdrop is coming. Haide, bă. Haide, bă, vine și zona. Și nu vreau să mor în cauza zonei. Haide la volan. Dă-le și tu Instagram-ul la băieți. Cum? Dă-le Instagram-ul la una și nu ai. Eu? Ba da, am Instagram. Al meu e Mădălin 10. Spune și pe al tău. La el mă dă. La mine Iulian 13. Să vedem cum se da? The revived flight will arrive in 1 minute. Dacă vreți să abonați-vă mădării, mâine să facem un video și cum se face. Da. Eu am jucat pe cine am installat și Free Fire-ul acum 2 zile, merge bine, n-am probleme. Dar mai mult îmi place Call of Duty, nu știu, e altfel. Ian, te-am abonat. Ce iubește mai mult? Call of Duty sau Mobile? Call of Duty. E Call of Duty. Ia zi la abonații tăi, care e mai bun între? Între ce? Între noi doi, care e mai bun? Nu știu, n-am luptat niciodată între noi doi. Care e mai bun? Uite-mă aici, un asta. Am tot cu ăsta. Chip terminal is almost ready. E. Cine vrea moartea să stai că e pe la mine, pe undeva pe aici. Îți dă viață. L-am văzut că e pe undeva. E aici, aici. Da, I-am dat fatala. The safe zone is collapsing. ăla. Câte kill-uri ai? Am 3. AK-ul, în sfârșit AK-ul. Bă, mai devreme ți-am zis, nu ți-am zis că e un AK-47 acolo. E, vinea și zona. Să aveam când. Așa. Stai, eu am... The revived flight will arrive in 1 Stai minute. așa. Half of the teams are eliminated. Pa, da, mă, putem să elicopterul. Ce-am făcut? Mă? A, uite mai aici, armă. Asta din greșeală 2 AK-uri. Hai player, player. Hai că vin. Stai pe loc, că îl trag. Ai niște gloanțe de AK? Ai gloanțe de AK? Deci că am decât 16. Mamă. Ce mamă, că
Bă, eu sunt pe calculator. Așa, mersi. Astea, nu? Aha, mă, de... Nu de pistol, n-am nevoie de Ce-am pistol. dat, mă, că E de pistol. Așa, ia. stai așa că am pus-o la jos. Haola. Eu am zis gloanțe. The revived flight will arrive in 1 minute. Stăm așa. Stai, vezi să plec undeva. Bă, nu pot toate, mai dă și mie. Bă, e pistol ăsta. Cum ai pistol și pută? Citește ce scrie. Bă, le-ai luat pe alea. Ah. Nici măcar nu m-am uitat aici când a scris. Când s-a Mai pus. dă și mie. Hai că să. Uite dacă vine cineva. Player. Engaging the enemies. Engaging the enemies. Enemy down. Hai, dă, Glan. Imediat. Reloading. Cover me. Să nu-ți dau chiar toate. Bă, Glan. O, mă, așteaptă. Vreau și eu. Ia-le. Restul. Reloading. Cover me. Am împărțit jumătate. Chip terminal is almost ready. O să și mie ceva. Aoleu, ce le fură. Mai unul. Ia uite-l. Dă-i tu, dă-i tu. Hai, bine. Te las să încarci o armă. Poate tai fără să vrea. Așa. The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute. Vorbește și mai de aproape, mă, că nu te aud deloc. Aproape. Play. Enemy down. Unde e, mă? Cum mi arată? Ujo. Bine, hai, urmără. Câte kill-uri ai? Câte kill-uri ai? 4. 5. Ia, cu un kill. 1 kilogram în plus. Hai, mergem la drop? Hai că vă să cunosc și odată. Să vedem cum merge. Haide! Eu mă duc. Vii sau nu vii? Mamă, drop. Fie rane te-ai dus înainte. Ia să vedem cum merge. Mamă, ce am greuț un pic. Bă, vii la drop. Da, m-am venit. Haide. Avem aici, avem 3 ăsta. Ia uite, bă, l-a luat, bă. Revived Deci, flight will am arrive să-l in ia 1 eu minute. pe la legendar. Se poate. Player. Lasă-mi, lasă-mi. Down Ai, to the last mă. 5 teams. Changing mag. La tu. Băi, care 6 kill-uri e bine. Eu tot la 4 am. Ce mai multe, da. Nu prea am dat de play. Chip terminal is almost ready. Afară de noi. Da. Pe bici, că Asta va e fi win. domnul Win. 100% va fi. Ia uite! Ce ai făcut, biț? Mai unul, mai un prietenaș. The safe zone is collapsing. Only 2 teams Am left. 6 kill-uri. Getting close to victory. Câte ai? We have a winner. Câte kill-uri ai? 6. Oh! Câte ai făcut? Ăsta. 7? Da. Eu am 6. Cu 1 kilogram mai plus.
Hai încă unul. Voi ține acest video până la 2. Hai că, fii cum facem, mai jucăm și un meci de multiplayer și după aceea jucăm iarăși ăsta. Ce zici? Ok? Jucăm un joc, mai jucăm un joc multiplayer, după iar vine la asta. Mă încălzesc și eu. Păi nu mai filmezi sau? A? Mai filmezi? Da! Ah, ok, am. Acum jucăm, mai jucăm și multiplayer ca să mă încălzesc și eu. Stai așa, stai acolo că îți dau eu. Dar ce nu mi-apare mie? Că ești activ? Am ba da, te-ai schimbat doar imagine. Ok. Să jucăm mai și din asta. Hai să mă încălzesc și eu. Hai băieți, jucăm un meci de multiplayer. Bă, dar vorbește și mai aproape că ba sau de aproape, ba departe. Vorbesc aproape. Așa. Dacă întreba la ce vorbește el, vorbește la telefon pentru că dacă dau se aude la joc, se aude foarte încet. Și merge, adică el vorbește o vorbă și după 3 secunde se aude vorba ca a zis el. Și na. Asta e? Ia să vedem. Deci mâine să vă spulați vremea, abonații. Stai mă, de-abia, stai puțin că de-abia la 11 mă trezesc. Am pe la 12 apuc. La 12 încolo apuc. Ia, bă, până vine poți să te antrenezi. Vezi că la tine? Mamă, cum am jucat pe mapa asta. M-am jucat. De cum am jucat pe mapa asta. Ia o săraci. Wow. Hunter killer drone deployed. Reloading. Wow. Decât acum au dat, au pus toți. Deci dacă nu strâng mai multe kill-uri, ca, nu chiar ca toți, măcar să fiu și pe locul 2, mă fie rău. Pentru că eu înainte ieșeam pe locul 1. Dați mai multe kill-uri.
Dacă acum e puțin mai când fac astea, mă enervez rău. Când fac videoclipuri. Nu pare frumos. Partenerii mei. Să bagă în fața mea și nu pot să trag de aici. Ce parteneri buni avem cu tine. Da. S-a omorât doi deodată. Uite, acum mai bine nu. Enemy contact. Mamă, ce e aici? Toți la rând. Era așa aliniat frumos. Vorbește și tu mai... Iulian, vorbește și tu mai tare, că nu prea se aude ca lumea. Păi nu s-aude că nu s-aude. Eu vorbesc chiar acolo. Reloading! Cover me! Objective almost complete. Unul mort. 47. Mă ca să fie ultimul care trage. Ah. Ultimul tot unde tragem. Cam spatele meu. Bine, mă. Ăla e boss. Știm că trebuie încă unul. Ăla e. Bine, mă, eu l-am omorât pe ultimul. Bravo. Ia să vedem. Să-l vedem pe Iulian când omoară pe ultimul om. Ia. Ia să vedem. Ăla e. Mai jucăm unul? Sau vrei... Da, mai băgăm unul. Bine, mai băgăm ca unul. Nice work. Eu 200 de kg și mă dărim 200. Nu știam că nu mai fac kill-uri. Numai când fac live-uri, nu știu. Nu știu. Să-i play again, Bă. să-i puteți să mergi. Pe stai mă puțin. Deci noi doi am făcut mai multe kill-uri ca din echipa noastră și de adversari. Deci noi suntem cei mai buni. Da, da, doi dintre parteneri au făcut decât un kill și 0. 1-3. Stai, de ce ai ieșit? Stai că te bag înapoi. N-am ieșit. Ba da, nu ești cu mine. Nu am dat play again, în greșeală. Ah, hai că-ți dai o cerere, stai acolo. Ia, vezi că l-am dat. Acceptă-l. Așa un pic că ies în meci. Aolo. Ai ieșit? Faci. Acum, stai cu căzare. Așteptă-l. Stai ce am făcut. Am dat pe ceva. Mădălin, vezi că lași eu puțin telefon în casă, mă duc până la baie, da? Bine, te așteptăm. Dacă n-ați auzit, a zis colegul meu, Iulian, că se duce până la baie și telefonul a stat în casă. Camera lui. Și acum așteptăm să vină și după continuăm. Gata, băieți, am revenit în post, tot am revenit în casă. Ok.
Stai așa. Ok. Hai să începem. Ai dat pe la multiplayer, da? Da, păi este multiplayer. Așa e, bine? Acum să ne găsească parteneri. Deci avem parteneri de level 34, level 24, level 6. Eu de 26 și Mădălin de 61. Face, e binișor. Hai că prima oară ne-a băgat aici. Oh, e bine, mă. Ăsta vrea să pice. Mapa asta. Mie îmi place. Îmi place aici și la vapor. Mamă, ce șmecher e acolo. Hai să vedem ce facem. We've taken the lead. 5, 2, 3. M-a pus. Mamă, ce... Hunter killer drone on standby. Mamă. Pe tine? M-am omorât. Friendly hunter killer drone deployed. Bine până acum, dacă... Predator missile awaiting orders. Mă, că ai sus. Aici... N-ai la baza lor, ca să nu mai poți mai sta. Păi eu sunt la baza lor. Păi și eu sunt. Predator missile inbound. Ah, La baza lor. karma perfect. Nu prea m-am... Oh, mi-a picat botul. În sfârșit pot să dau cu botul. O să vezi și ce zic eu de bot. Poate nu știu ce e la... acolo. Bă, dar... Access 1 Goliath is coming. Ia să mă vezi. Bă, de mai... Access 1 Goliath is coming. Ia pe mine cum îmbrac. Sunt bot acum. Alea bătăiță. Mă vezi? Nu, da. Bă, Fac. că ne prinde din urmă. Ne prinde, mă. Că sunt eu bot. Numai kilo fac. Kilograme fac acum. Ia uite. Fac. Advised. Hostile predator missile inbound. Access 1 Goliath is Da. destroyed. Te aflat să pierdem de aici. Stai. Mă, că suntem 25 la 21. E bine, mă. E bine, bre. Mamă, nu. Mi-a picat telefonul. Hai că lăsați jos. Poate să fie care data asta, că mi-a rupt telefonul. Hai bine. Fiera. Vino încoace așa. Scap tu de mine. Mie nu scapă de mine. Loading. Hostile predator missile inbound. Be advised. Hostile care package inbound. Ah, nu am găsit doamna ăla. Hostile care package inbound. Target's in sight. Iar m-am... Enemy SAM detected. Be advised. Hostile hunter killer drone E mult la baza lor aici. Unde se creeze ei. A, e unul. Haide. În echipa... Ce spui acolo?
objective almost complete. Keep it up. Hostile hunter-killer drone inbound. Bă, da. Hostile hunter-killer drone inbound. Nu am multă viață. We're almost there. Keep it up. 5-1, eu iar am pus de ultim. Bravo. Mamă, deci strâns aici. I-am dat succesul. Ia să ne că ai făcut mai multe kill-uri între mine și el. Unde jucăm acum? Ce vrei tu? Mission accomplished. Mai secund precis. M-am jucat, trebuia să te întrec. Uitați, am făcut 25. Ăsta la altul a făcut 1. Ăsta 2. Ăsta 0. Adversarii niciunul n-a făcut mai mare ca mine. Deci eu Mai cu... devreme cine a făcut cele mai multe, a? Bă, eu cu Iulian suntem cei mai buni. Ia zi, ce vreți să mai jucăm? Tot ăsta sau... Mi-e indiferent. Sunt 2-3 meciuri, mai jucăm un meci până... Stai, ce 2-3 meciuri? Stai, ce 2-3 meciuri? De multiplayer sau la altul? Dă-i multiplayer. Ok. Păi... Dă-i ready. Nu merge. Așa. Ia zi, Iulian, îți place jocul ăsta? Mădălin, ai văzut că nu ne dă numai parteneri de lat? Da, mă. Și adversarii sunt mai așa și așa. Și adversarii sunt... Bă, și adversarii sunt așa și așa. Da. Uitați, unul are skin ca mine. L-a cumpărat și el din shop. Nu prea e bine pe... Aoleu, de ce pe mapa asta? Nu-mi place de fel mapa asta. E cea mai enervantă mapă. Stai, vezi cum se aude. Stai un pic pe loc și uite-te la mine. Care ești ăsta? Stai așa, așa. Pe stai, uite-te și tu la mine, fii atent. Stai așa. 4. Deci tu l-ai... Care l-ai? Ia uite pe mine. L-am pe ăsta. L-am pe ăla care ai tu. Uite, cine l-are pe ăsta? Nimeni nu are. Haide, hai să facem treaba, că ăștia nu poate unul singur. Vrei să pierde meciul fără noi? Pierde ăștia meciul fără noi, bă. Uite, dacă nu suntem noi, e 0 kill-uri. Stai, dar nici nu... Unde mă sunt ăștia? Cred că... nu, că n-a început. Ia. Hai, cap, foc. Dă mai cap. Mă joc cu el. Hai, mă, vină cu a. Ia. Ce-l nervezi, sărac.
Bă. Ce tu, mă? Ia, mă, ia. Hai. Lași și tu, mă? Hai să vedem. Dragii mei, am să fii puțin praf cu băieții ăștia. Da. Ia uite, deja se vede că noi avem niște parteneri nu. Vezi aici, Taking the lead. Ia uite, bună. Mamă, ce bine joacă. Sau cred că joc eu un pic mai prost acum. Close. Fight harder. Sper să am jucat un pic mai prost acolo, să nu fie chiar bun. We've taken the lead. A, e bine, dar totuși 3 bun. 4-3. Aolo. We 4, tied 3, for the cele lead. 2 kill-uri, eu le-am făcut 4 egal, mamă, mi-e strâns. We've taken the lead. Bă, nu, bă, Bă, ăștia cum văd eu, cred că sunt buni. Lost the lead. vezi în spate. Nu-i nimeni, mă. M-a speriat la că ai tras în spate. Ori de nou. Uite, l-am văzut, l-am văzut. Player. Bă, n-ai ce fugi. It's too close. Fight harder. Bă, nu te cred. Ce naiba, mă. Ia uite. Gata, în sfârșit am omorât și 2. Bă, ce naiba, mă. Așa sunt cam bunicii. Ia uite, 10-8. Heads up, team. I-am făcut Enemy 2 UAV kill-uri. spotted. Iar arme mai bune. Da. Changing mag. Aolo. Ha. Ce te place să arme ăștia? Ăștia are tot, dar n-are tot. Da, bă, ce mă enervează. We tied for the lead. Partenerii noștri. Heads up. Enemy UAV spotted. Da. Sunt doi. Doi contra patru. We lost Hey, the da. lead. It's too close. Fight harder. Hai să nu fim chiar și de răi cu ei. Să ne putem fi și începători. We've taken the lead. We tied for the lead. We lost the lead. Așa. Ia să vedem. Uite cum trage ăsta. Ha. Sare frumos. Gata, fix pe mine. Nu o să uite frumos la mine, să se gândească să-l lovesc, să-l lovesc. Dă drept. Pac, trrr. Ce naiba, mă? It's too close. Fight harder. Ce spui acolo? We've taken the dispărut. lead. We tied for Am the zis pe lead. 90 și a dispărut. Au, ce faci? Ce? Pe la spate. We lost the lead. Be advised. Hostile Predator missile inbound. Că depinde și de mapă.
Zi-mă mai tare că nu te aud. Hai cu mine, că e clar, că ne luăm. Pe unde ești? Uite-te și It's too close. Fight harder. E 25 egal, să vedem ce se întâmplă. Dacă și măcar cu un punct, e bine. Dacă ne bate cu un punct sau mai mult, nu e prea bine. uite-te, frate, știu cum am început eu să omor. Unul după altul. Bravo! Tu mai te-ai jucat Free Fire, dar eu nu m-am jucat de mult nici Free Fire nimic. Abia câteva... cred că zile... de o săptămână și ceva, cred că am mai jucat. Dar n-am jucat nici... de câteva zile am jucat mai multiplayer. Poate fi și săptămâni. Nu știu. De când am început live-ul, de atunci joc Call of Duty. N-a fi rar. În sfârșit am murit și un player. Cred că eu o să fiu cel mai puțin. Cel mai puțin de kill-uri. Cum am jucat până acum. Ne jucăm Free Fire, da? Mâine da. Bine că a dat ăla. Ia uitați. Tu i-am dat-o lui unul, a venit altul în față. Exact. Cum? Sunt buni, n-am să zic. 37, 36. Bă, dacă menținem cu un egal, dacă menținem cu un punct înaintea lor, e bine. 40, încă 10 și facem. Dacă apucăm. Și mai frumos. Reloading. Cover me. Ia uite-l, mă. N-am voie măcar să încarc arma gata. Solo. Nici o armă nu pot să încarc și eu, că gata, vine el. 4, 3, 4. Aolo. Objective almost complete. Keep it up. Încă... oh, bine, conduce bine, conduce bine. 45, 42, hai mă dărim de el. Ia cu 43 la ei. Hai mă dărim de el. Am omorât și 1. 47. Hai, încă 3. Încă 3. Frate, ia uite. Încă 3. 46. Aolo, încă 3. Hai. Ma, cred că sunt... ia uite. Mi-a dat. Lost the lead. 49. Yes, suntem morți, suntem morți. A fi un miracol că câștigăm. Păi, ne-a bătut. Hai, că ne-am luat un 2 flag, băieți. Ia. Eu fac pariu că Iulian a făcut cel mai mult. Poor execution out there. Ok. Profile failed. Bă, frate, Ia zice, jucăm. unul de-al nostru a făcut 15 kill-uri, bă, te-a luat. Stai, eu nu m-am uitat câte kilo am făcut eu. Frate, tu ai făcut cine? Și? Unul 6, că unul 10, eu 12 și un băiat 15. Ce mai slab sunt. Hai, încă unul că m-am enervat rău. Stai să bag o mapă de-a mea. Bag mapa că îmi place mie. Ia zi, ce mapă îți place ție? Că poți bag orice mapă. Ăștia-i partener, bă, 6 kill-uri. Bă, ce mapă îți place ție? Aia care a fost prima oară pe ea. Aia cu, cum să zic eu... Cu tunelul, așa. Ah, gata, știu. Tunelul e de la aici. Haide. A, deci dacă e mapa aia, nu?
Păi eu pot să bag orice mapă, dar am să las așa să punem ce pic. Dar dă încă, m-am enervat. Ți-ți place mapa aia cu, de iarnă? Ia stai să văd de ce mapă e. Mă, că am băgat bine, mă. 59, 63, 27. Eu și cu bărbosul suntem ce mai bun. Ăla-i, mă. S-am zis că știu. Eu pot să bag orice mapă vrei tu. Stai, păi e rău, mă, e rău. Uitați, Iulian e fericit. Ia mai fă ceva, Iulian. Cât de fericit ești. Da, nu. Ia să vedem. Mort. Așa mai zici și bătălie. În ambulanță. Mi l-am încărcat. Ia uite puțin. Perfect. Stăm aici puțin. Mă, că l-am făcut. Hunter killer drone deployed. XS-1 Goliath is ready. Este 23 așa. 24, XS-1 Goliath is Hai că bag și acum botul. Se încarcă botul. XS-1 Goliath is landed. Gata. Bun, stripat. Mort. Mort. Dar nu s-am și. Să răcesc. That's a Changing mag. vreau să vă să mor. Mă duc lângă ei. Să dau adio. Ca să mă duc mai aproape. Hai, mă, morim noi doi. XS-1 Goliath is destroyed. Keep on them. We're winning this one. Oho! Ăla-i, mă. Mamă, de bani 9 kg ar făcut ăștia. Mamă. Ia uitați pe Iulian cum trage. Ia să ne câte kilo am făcut de data asta. Nu știu ce am zis. Ia să vedem. I-am făcut 19. Iulian a făcut 21. Ăsta 4, ăsta 2, ăsta 4. Adversarii. Cel mai mare a făcut 3. 3 kg, ăștia 2. Da, aștept toți. Să dacă l-auzim pe... Iulian, mă auzi?
Iulian, mă auzi? Da, Hai mă că mergi așa, mă. da, mă, dar merge cu întârziere. Atunci de ce închis? N-am închis, ți s-a închis ție telefonul, nu știu. A, mai sună o dată. Hai, bine. Hai, sună-mă. Acum sună Iulian și jucăm în continuare. Ok. Ok. Păi, Bă, am avut 21 de kill-uri, tu 19, ăia 24 și unul 2. păi asta am spus și eu, după ce ai închis tu. Cred că știu ce s-a întâmplat. Telefonul meu e jos, piciorul meu lângă el și m-am jucat așa, mai dădeam picior. Și cred că am atins greșeală să închid. Nu știu că s-a întâmplat cineva și ceva, dar mi s-a întâmplat acum. Ok, Ăsta e ultimul meci, bă, ultimul. nu mai am baterii. Ah, ok. Ați auzit, ăsta va fi ultimul meci. Ce vrei tu să jucăm de ultimul meci? Nu știu, tot ăla care am jucat mai devreme, tunele cu alea, că acolo jucă ceva de... Bine, a trebuit să mai fie așa, da, este. N-am pus, deci așa a rămas. Haide. Câte baterii mai ai? Aveți ultimul win? Stai, câte baterii mai ai? Eu? Da. 16. Bun. Dacă pierdem, mai jucăm un meci. Dacă câștigăm, se va încheia. Și mâine va veni Free Fire-ul. Ok. Bun. După ce termin videoclipul, voi posta pe YouTube și vreau să-l vizionez tot. Să văd cum a ieșit. Tu, Iulian, vrei să te uiți la tot ce am făcut? Să vedem, să vezi cum am jucat, cum am făcut astea. Ce? După ce termin cu videoclipul ăsta, te vei uita pe YouTube să vezi cum a ieșit? Da. Nu mă uit până la terminare. Păi e, da, și acolo mă dărim. Bye. De toate. Da. Și comentarii cine vrea să joace cu noi. Cu cei mai buni. E ca și fizical la joca. Da. Dar vezi, pe fiecare mapă există fiecare jucător. Adică pe mape de alea care îmi place mie, este jucător și grei. Pe mapa asta care îți place ție, este jucător de așa bun. Mai slăbuți. Hai să vedem. Am îndurat un pic pe ei. Ok. Băi, activate meci. Hai. Facem așa. Friendly hunter-killer drone deployed. Sărac. Era colegul nostru de jucător, se uita pe sus și celălalt era lângă el, era să-l omori și m-am băgat-o repede. Și l-am salvat. Being online. Dacă întrebați de ce nu fac live-uri direct, e pentru că nu duce calculatorul. De-abia merge la jocurile astea și se fac necesare. Dacă fac live, merge lag. Și nu vreau să... Uite cu mama asta care îmi place mie. Ieșiți cu ce mă joc. Reloading. Cover me. I-am dat-o până aici. Hunter-killer drone on standby. Like-o. Oh. Hunter-killer drone deployed. Predator missile on standby. Sărim, o luăm pe aici. S1 Goliath is ready. Ești lângă mine? Changing mag. Ești lângă mine, mă? S1 Goliath is coming. Uite, fii atent, fii atent. Stai, m-am omorât. Fii atent, vezi, ia tu robotul, ia tu robotul. Că-ți dă voie să iei robotul, cred. Is coming. Îți dă? Să apeși F. Enemy Îți dă, mă? UAV spotted. Să-l iei?
A, l-ai luat. Cred că l-ai luat-o. Să văd că l-a luat cineva. Să văd cum este să fii robot. Hai. Frate, mă sună... Cristi, știi cum o să cine e? Da. Și e tot YouTuber. Direct. Stai, a, tu ai luat robotul, bun. Vezi și mișto e? O să-l ai și tu. Adică trebuie, dacă vrei să-l iei, poți să-l cumperi. E pe shop. Știu, frate. Eu când l-am luat am văzut așa. Problema... Da, vezi că se... Da? Totul, nu? Deci, sorry, de ce stai un meci? Ia să vedem ce a făcut ăsta. Mamă, la picioare a dat. Când auzi unui băieț pe una baterie, Bine. Te salutăm, Iulian. Ne vedem mâine. O să mai fac și în seara asta, adică astăzi, pe la 4 încolo, voi face GTA Mecanic. da. Salut, băieți. Salut, te salutăm. Aici ai făcut de kilo, ai făcut de eu? Acum am intrat, acum o să mă uit imediat, stai așa. Tu ai făcut 22, eu 20. Mamă, am ieșit, yeah. Sunt bun. Hai că suntem buni. Bine, hai. Hai, Salut. te salutăm. Bun, băieții, a ieșit. Voi opri și eu. Ne vedem mai târziu cu GTA. La revedere.